Instituția! Stărică! E aici, Tudor? Unde e aici? Unde e aici? Strigă-l. Stărică! Aici, mă? Da. Ia, hai, ia din ce când de când Mai scopul. du-te! Hai, ia. Îți știu unul cu steaua. Ia, mă, ia. Steaua sus la stare, ca o taină mare. Steaua străluce, și luminește, și luminește. Curata, care din ovată, nu te care din ovată, Fecioara Maria, Nația, noastră fermecia, mergând după rajă, pe Hristos cel vadă, și dacă la floare iese închinare, iese închinare. Cum e? La anul și la mulți ani. Nu pentru tine. Pentru mine e gata, da? Da. Păi la câte mi-ai făcut gău prin cap? E chiar e mult. Nu știi mai puțin steaua, că uite, uite, ia uite, uite. Ia până mâna 10 de găuri mi-ai făcut prin cap, uite, prin chelie, vezi? Este. Mi-ai făcut găuri? Nu. E, nu, ia uite, ia până aici. Ia uite. Aoleu, ce gaură, aoleu. A cântat Tudor ceva? Și pe Dom să înălțăm? Mai știi vreuna, Tudor? Ui, și s-a dus asta. Hai să o fac din asta. Ai dat cam tare cu ea, înseamnă. Bă, dacă te sorcovești și-o pe De tine, unde el va da sângele pe bune. îmi dai. Deci, dacă te sorcovești și-o pe tine, îmi dai și mie bani? Dar chiar, Tudor. Uite, Tudor, Tudor, uite că... Uite-te în capul lui. El lui mă răni din cap. Ia uite. Oh! Cine te-a învățat, mă? Uite, are mai multe rând. Ia, stai așa. Scot-o adevărată. Stai așa să vedem la tanti Cristina cum să cântă Sorcova, să-i arătă și lui tanti Cristina acum. Ia, așa. Ia, de lui Tudorică, Sorcova,